Ok, salutare, m-am și la un episod, un prim episod din șansă de Game Dev Ticon. Și hai să începem. Și welcome to Game Dev Ticon, aici e introducerea. Bun. Deci, scopul acestui joc este să ne creăm o companie de jocuri. O companie de jocuri, știți ce face? Creează jocuri, da? Și o să primim note de la mai multe firme, da? Bun, hai să numim Hăriuțu... Nu. Nu. Să numim Hăriuțu Company. Ar trebui să fie un apostrof sudanos. Și Hăriuțu YTB. Ok. Alegem un costum mai decent, adică nu din pulovă, uite. Continue. Ok. Este că, ok. Ok. O să avem și coborșucuri și de să nu ne speriem. Vreau să dau sună mai tare. Bun. Develop new game, hai să creăm un joc. Precam obie. Hai să creăm... Hai military. O strategie, cred că merge. Și PC. Hai să numim... Militaria din vest. Ok, start. Avem 55 de K. Bun. Story quest mai puțin. Gameplay, da. Cam așa. Bun. Să adăugăm niște puncte. Bine. Dialoguri mai puține. Artificial inteligență așa și level design așa. Cam așa zic eu. Hai că se adaugă bine. Avem două bug-uri, dar se repare. Un sound. World design mai mult așa. Bun. Ok, sper că nu ți-au zis nimic. Hai că facem 10 la fiecare, nu? Da, perfect. Hai că zic că vei și un loc bun. A început să note mai mici, deci cred că v-ați uitat și la alți youtuberi. 12 design și 14 tehnologii. Haideți să dăm skip. Level-ul la toate, deoarece este la început. The first reviews for our newly released game material invest. Să dăm notele. Opa! O, note foarte bune pentru început. Nu cred. Nu. 8. Deci că îl iubesc. M-aș juca în fiecare zi. O, 6. Game Hero. 7. O, cred că e un 7, 70. Nu. 750 așa. 725. Hai că e o notă foarte bună pentru început. Orice compania New Economy de University has just raced of the first image. Ne-am lăsat primul nostru joc, da? Bun. Încep la 5 ca aici. Am ajuns. Ok. Și deja suntem... Avem 5 milioane. 5, pardon. Avem 400 de fani și până acum avem 10k, adică 10 din ăștia. Și să ne putem crea mai multe jocuri, ne vom muta, va fi super. Hai să dăm research la un new topic, adică la alt gen, hai la fantasy. Bun, military de investare, vedem cât are profit până acum. 800k, mă, e bine, pentru început. Gata, am găsit fantasy. Tip. Ok. Dacă tot așa, hai să mai creăm un nou joc și... Win Sports, FIFA
16 1650. Mai mult simulation parcă și PC, da? Ok, next. 2 de graphics. Bun. Engine-ul, hai că trebuie să fie mai mult și gameplay și story quest nu. Și nu cred că FIFA are poveste. 131.000 de vânzări. Militaria din vest. Bine. Cam puțin 3 bug-uri. Dialogul nu. Artificial intelligence noastră, design așa. Ok. Să de microfon, dar o să-mi achiziționez unul nou. Deoarece acesta este un digital array microphone și nu este de la laptop. Adică este de la laptop, nu că nu este. Grafici și sound cam așa. Ok. PC structure. Ok. Spune că va putea juca, să creăm jocuri și pe acesta, dar este de stângaci și este pe cu, nu știu dacă este cu handicap, dar știu că este cu pentru stângaci. Hai că facem pe 10. Mai bag unul aici. Mai bag. Ok. Cred că facem nou record la tehnologie. Pentru că nou record n-am făcut nimic. Level 1. Cred că mai facem un joc și creștem la ceva. Hai să vedem rezultatele. Da, au ajuns. 7. Ok. Asta nu e de bine. 5. Deci asta. Tot 7. Ok. Și asta ne dă una mică, cred. 6. Ok, deci. Merg acum să ne dau ce mai mare notă. Să vedem cam câți biștari facem. Ajungem la 5k. Ajungem la 5k până aici. Ne ajungem. Las, nu contează. Am pus și contract, deci dacă le facem astea, primim mai mult bani. Dar nu cred că avem șanse să facem asta. Sunt prea grele, deci mă așteptăm. Japanese Company Nintendo. Niciun Donkey Kong. Ok, avem 157 de K. Și hai să ne creăm un nou joc. O să facem fantasy. Păi dacă e asta povești, am gândit de harap alb. Păi nu pot pune tot harap alb. Hai să punem harap negru. Ce ziceți? Harap negru. PC. Adventură, nu? Da. 2 de graphics. Storia în quest-uri, da. Gameplay așa și engine mai puțin. Hai, crește. Dialogul, da. Attitude, nu, level design. Ok. Un episod va dura cam 15 minute. Așa. World design. Hai la sound. Graphics. Și words așa. Să putem crea și noi un engine. O să vedeți ce înseamnă engine. 84 de vânzări la FIFA 16,50. Ok. Cred că facem nou record tehnologii. Deci, Invento a apărut Nintendo, știți? Adică Invento, ca să nu dea copyright. Test. Bun, nu mă interesează, nu vreau nicio consolă. Rezolvăm bug-urile și finish. Da, nou record. Și crește ceva, da. Level up, level up. Mai trebuie puțină story în quest-uri, dialoguri. Și asta tot level up. Ok.
Ok. Am revenit. Hai să continuăm. Rezultatele au venit. Ce e așa? Arată potențial. 7. Tot 7, cred că un 650. Da. 650. 650, nu știu dacă o să iasă așa de bine. Hai, am zis la 2K. Puțin, 2,5K în vârf. Avem ceva contracte mai bune? Hai să facem asta, haideți. Eu zic că putem. Hai, bagă. Hai, fă. 5, 4, 3, 2, 1. Yes! Bine, bă. Am primit 19K. Excellent work. Ok. Găsim contractul ăsta mai ușor. Hai încercăm asta. Acum bagă acolo, bagă. Hai că faci. 7, 5, 4, 3, 2, 1. Bagă unul. Bagă încă unul. Mai bagă. Yes! La fix, bun, Doamne. Deci credeam că nu bagă. 13 și 11. Unde e cum se sta? Da, asta îl face sigur. Avem 270 de bani. Mai facem un contract. Hai încercăm asta. Ăsta merge timpul. Nu e bine. Hai că-l faci. Nu l-a făcut. Dar vezi că doar 8K și asta e ok. Bun. Hai să dăm mai chemăm un joc. Să dăm un topic, un medieval. Și hai să punem acțiune. Și îl facem pe PC din nou. Ok, să numim drumul spre Burebist. Bine că rămân așa o literă. Spre Decebal. Am vrut să pun 1, da. Next. 2 de graphics V1. Ok. Acolo ne dă level up, numai că ne trebuie să ne creăm un nou engine. Adică un motor al jocului, adică un din ăsta. Păi, un engine cam trebuie să fie așa, gameplay. Cam storing cu ăsta așa. Nu tac așa. Dar vom încerca. Artificial Intelligence nu prea. Dialogul cam da. Și level design așa. Este prima încercare când fac ceva de acțiune, adică m-am jucat jocul sau dată, dar nu am terminat, am făcut puțin, foarte puțin. All design, graphics, ce am sound, man. Sper să iasă ceva bine, adică trebuie să avem note bune. Cam puține puncte, dar sper că va ieși ceva. Cred că avem o reculat ceva. Cred că la design. Da, avem la design. Bun. Cred că avem și la technology. Nu. Am mai găsit un nivel la story, quest și dialogs. Hai notele. Hai cu notele, măi.
Ok, vedem nu trebuie să încheiem un episod. Nu e bine. 5. Are momentele ei. Hai mă, cam 6, cred că este 5-50. Excelent, mai mare. 6, hai că este 5-75. Nu? Da. Deci ce profit face și încheiem și în episodul. Are 15 minute. Mai la 5K? Nu. Să dăm puțin la game history. Nu asta. Deci până acum să ne uităm la asta, da? Deci de invest 100 de K profit. 53. 46. Văd că tot scădem și nu e bine asta, nu e deloc bine. O să încheiem un nou engine, hai să dau reset. Și o să avem un nou engine. Da, trebuie să-l creăm, asta doar. Ok, cam atât cu acest episod. Eu am fost Turuțu, IRTB. Și ne vedem cu data viitoare în episodul din Game Dev Tic. Ok, pa, pa!